Ăștia sunt cei mai importanți 6 candidați la prezidențiale și dacă nu știți pe cine să votați și nici după dezbatere nu sunteți hotărâți, vă zic eu cea mai importantă informație, cu ce echipă de fotbal ține fiecare. Domnul Keleme Hunor, cum v-ați și așteptat, el ține cu Sepsi OSK și nu că zic așa că sună hazliu să zice asta, nu. E postat foarte des pe echipa celor din Sfântul Gheorghe, deci dacă sunteți fani echipei din Sfântul Gheorghe sau ați fost fani lui Marius Ștefănescu, el trebuie să fie alegerea. Domnul Marcel Ciolacu, pe plan internațional, ține cum v-ați aștepta cu Real Madrid, deci s-a afișat cu șeful de la Barcelona, iar pe plan intern ține cu FCSB 100%, nu cu CSA Steaua București, nu cu echipa din Ghencea, cu Aia lui Becali, deși Aia lui Becali nu prea ține cu el. Domnul Ciucă reușește să o dea în bară și de data asta, el a zis că ține cu ambele universități Craiova, și cu alu Rotaru și cu alu Bititelu. Ce nu realizează el este că cu asta nu-i câștigi pe ambii, ci de fapt pierzi ambele tabere, că unii nu se suferă cu ceilalți absolut deloc. Doamna Elena Lasconi ține cu Câmpul Lung Muscel, echipă care se luptă la retrogradare, mă rog, mult spus luptă în Liga a doua din România, poate asta o predicție pentru ce va face la alegeri, cine știe, și nu doar că ține, chiar în ultras a fost și pe stadioane și a ridicat chiar și urecheata Ligii a treia când au promovat. Domnul Joană este 100% mie rapidist convins și nu doar că e un rapidist de se mai uită pe flescor ce a făcut Rapidulețul, e de la adevărat și informație foarte importantă. Dacă vrei să-l votezi, dacă ești rapidist sau dimpotrivă vrei rău Rapidului, nevastă sa, doamna Mihaela, dragostea mea, este BFF cu doamna Șucu. Deci clar, dacă o să fie prima doamna României, Rapidul o să se urce pe culmile gloriei. Și Georgica Simion, evident, el a zis că ține cu FCSB, cu asta lui Becali 100%, numai că uitați ce am găsit eu, niște declarații de ale lui mai vechi. Pe vremuri zicea că Steaua a murit și că nu mai ține cu niciuna, că s-a distanțat de fotbal. Poate interesul își poartă fesul, dar ce-i drept, el a zis că acum ține cu FCSB.